Se simt așa o căldură, poate că e prea multă lume, dar e super când știi că lumea te apreciază. Cum te simți să vezi atâta lume că se înghesuie pentru voi, că mai au puțin și sar peste mesele astea? De bună augur aceste lucruri. Am mai făcut încă o dată la Târgu Mureș cu Neau Ovidiu Sabou. Cred că aduc un plus echipei, unesc atât echipa cât și publicul. Cred că nemapomenit și trebuie să se facă mult mai des aceste întâlniri. Eu de când am venit aici la primul interviu am zis, dacă vă amintiți, am zis că se poate și vreau să câștig titlul. Cu Ceahlău merge 3 puncte sau o să fie mai greu? O să fie foarte greu, dar trebuie 3 puncte. Ce zici de cu CFR-ul? Un meci în care câștigă pe bine? Da. Are voie și de asta lupta pentru titlul? Da, echipele care se câștiga campionatul au avut și multă șansă. Da, e frumos, n-am mai întâlnit așa, chiar la Galați mai făceam, dar aici chiar e multă lume. Se vede că suporterul iubește echipa. Cât înseamnă pentru un fotbalist când vede atâta lume, că se calcă în picioare, sar peste mese aici într-un autograf de la voi? Înseamnă foarte, foarte mult. Știm că lupți pentru ceva, și pentru tine, și pentru suporteri care vin să te vadă. E pentru cea mai iubită echipă din țară, cum se spune? Cred că da, cu siguranță da. Erai mic, Ionuț? Erai în postura lor? Nu eram, că nu stăteam la oraș și n-aveam echipă care să o iubesc. Un jucător de la care ai vrut, ți-ai dorit și ai luat autograf, de la care încă ți-ai dorit să ai un autograf, un tricou? Nu prea am așa de la cine. Da, totul depinde de noi, că degeaba se încurcă celelalte echipe dacă noi nu câștigăm. Pentru tine ce ar însemna un nou titlu? Da. Ar fi ceva frumos. Poate la primul n-am știut să mă bucur așa cum trebuia, dar cu siguranță dacă vom câștiga, acum voi ști. Ceahlău la îndemână sau va fi o partidă grea? Poftim? Cu Ceahlău o partidă grea sau va fi la îndemână? Partidă grea, toate sunt grele. Când toată lumea când vine la Petrolul vrea să arate cel mai bine, să joace. Și noi trebuie să fim concentrați ca să câștigăm.